Hai, salut! Astăzi suntem în Poiana Mărului, în apropiere de mănăstirea Paltin sau Biserica Paltin. Și pentru că este un sfârșit de toamnă și este plăcut afară, am zis să fac o drumeție mai ușoară pe colinele Poianei Mărului. Așa că, ca reper, să vă lăsați mașina, aveți această parcare în apropierea Bisericii Paltin. Iar de aici putem observa și Biserica Paltin în stânga noastră. Ce vreau să știți e faptul că drumul este nemarcat, dar sunt foarte multe drumulețe și drumuri forestiere ca acesta prin zona Poiana Mărului, așa că fiți atenți. O să vă las link în descriere cu traseul pe care l-am parcurs eu, poate așa vă ajută și pe voi. E o tufă foarte, foarte mare de mentă sălbatică. Uau, ce frumos miroase! Foarte tare, uitați! Tocmai unde sunt acele căsuțe unde și-au instalat oamenii casele. Iar aia e fix pe vârful dealului. Și se pare că aveam dreptate. Acolo avem Bucegi, adică un vârf din Bucegi. Iar aici, ce v-am prezentat mai devreme, aici e Piatra Craiului. Trebuia să-mi dau seama că Piatra Craiului e mai aproape decât Bucegiu. Strugurei, frate! Dar cu ce să-i dai eu jos? Hai că am prins ceva. Oh, ce savoare au! Ești vorba să se compare cu cei din supermarket. Ia uite câți mai sunt acolo. La la! Dar sunt foarte sus. Nu ajung la ei. Dar asta e fain când mergi pe colinele satelor. Mai găsești ceva de ciugulit și te bucuri și de priveliști. Iar fructele, merele, perele, strugurii au alt gust aici, mă. E o altă savoare. Uite, și la fel și astea. Ce noroc pe capul meu. Ar trebui să le culegeți pe cele corecte, adică unele nu sunt gata. Nu sunt făcute nici asta. Se diferențiază puțin. Chiar și culoarea diferă, dar vă dați seama după textura, adică dacă apăsați pe ele, sunt moi. Gem curat. Vai. Wow.
deși nu mai sunt culorile alea foarte, foarte aprinse ale toamnei, cu multicolor, tot e fain să ieși afară, să te bucuri de frumusețea mamei naturii. Am companie. Acesta este în curte, e safe aici, dar sunt acolo câțiva care sunt liberi. Așa că fiți pregătiți pentru orice eventualitate. De aici, Piatra Craiului pare să aibă cu totul și cu totul o altă formă. De aceea mi-a fost mai dificil să-mi dau seama dacă e Piatra Craiului sau e Bucegi. Pe Bucegi încă zărim foarte multă zăpadă. Dar acum 2 săptămâni, când am fost pe culmea Bisericuței, pe traseul T8 din Moiociu de sus, erau și mai acoperiți de zăpadă, mult mai spectaculoși decât acum. Dar nici acum nu mă pot plânge. Tu îți imaginezi cum e să-ți faci nevoile și să ai o asemenea priveliște. Treaba asta am mai văzut-o doar în Elveția. Sunt anumite toalete panoramice în care îți faci nevoile și ești copleșit de priveliște. Ceva de genul are omul ăsta aici. Opa! Hai să mai dărâmăm câteva. Opa, așa. Ia uite, sănătoasă este. Ia uite. Am strâns câteva. Să fie pentru masă, după masă. Uite și prima bornă pe care o văd în viața mea de Via Transilvanica. Și nu e de mirare de ce au pus-o pe aici, fiindcă uitați și voi. Ce minunăție este aici!
Ai. Băcuța asta a fost pusă intenționat să te oprești și să bei ceva, să mănânci ceva aici. Nu se crede. Și slana asta e foarte bună. O ușor. Poate până la urmă ieșirile astea nu e vorba doar despre a vedea locuri grozave, ci și de a te bucura de o masă în natură. Fiindcă parcă altfel intră mâncarea și alt gust are atunci când ești în mama natură. Mai ales după ce ai depus atâta efort. Da? Mare lucru nu am aici. Niște ouă fierte, șuncă, pâine și mortadela. Să vedem. Că doar nu le-am cărat degeaba după mine. Nu? Sunt chiar faină. Mai ales cu pâine. Hai să vă arăt și cum arată în jurul meu de la Băncuța. Privește asupra craiului, mărului. Nu doar atât. Avem un vizor chiar și Munții Bucegi. E de dreptul belissimo. Cu siguranță veți găsi foarte multe măceșe pe drum în drumeția asta pe care o să vă las în descriere și vouă și vă puteți înfructa din ele. Acum este perioada lor, fiindcă a dat puțin înghețul și au reușit să se coacă. Sunt excelente, zici că mănânci gem curat. Așa că nu le ratați. Iar asta este priveliște de pe vârful Cetățuia. Chiar e fain aici. Pentru mine e suficient. Uite-te tu, nu este un munte, e un deal. 942 de metri, mare brânză. Chiar un pic mai mic decât Tâmpa. Și ai o priveliște 360 de grade în jurul tău. Hai să vă arăt. Începând din zona asta, avem Măgura Codlei. Acolo, în direcția aia, trebuie să fie Holbov. Și aici avem Muntele Brașovenilor, Muntele Postăvaru. Imposibil să nu știi dacă ești schior sau îți plac sporturile de iarnă. Iar aici inegalabili și superbi munți Bucegi, încă cu o sclipire de alb pe vârfuri. Aici jos am văzut o pensiune foarte, foarte drăguță cu dați ce privești. Și avem Piatra Craiului. Dar soarele ăsta
nu ne lasă deloc să vedem și noi. Gândiți-vă că noi am venit încolo, din zona asta. Am venit așa. Eu, sincer, dacă aș fi de prin locurile astea aici, aș veni pe colinele astea în fiecare zi. Bine, dacă aș avea timp. Dar cu zilele astea moderne nu mai ai timp mai de nimic. De-aia vă spun, faceți-vă timp pentru pasiunile voastre, fiindcă altfel o să vă stavidiți și voi, la fel ca fructele toamnă, și o să vă păliți ca frunzele căzute din copaci. Se va duce viața voastră și o să simțiți că nici măcar nu ați trăit, ci doar ați trecut prin viață. Va fi trist. De-aia vă tot spun mereu, ieșiți afară, nu contează unde, luați o mână de prieteni sau unul singur și mergeți, vedeți lumea asta, fiindcă sunt atâtea de văzut, atâtea de descoperit și noi ne limităm la un job și o cutie pe care o numim casă. Deci, mai mult în afară de somn, că petreci noaptea acolo și că te ferește de vreme foarte neplăcută, altceva nu are un rost. Nu o să iei cu tine nici casa, nici banii, nici mașina, nimic. Chiar nimic. Și fă ceva pentru tine. Sau și mai mult, și mai bine, fă ceva și pentru tine, dar și pentru ceilalți. Găsi și ciupercuțe. Uite dolofana. E bine, la intersecția asta din spatele meu, eu o să fac stânga, cum vin din partea aia. Am înțeles că partea asta de marcaj cu Via Transilvania mă scoate în Poiana Mărului, spre asfalt. Iar eu nu vreau să mă întorc pe asfalt în Paltin. Aș vrea să mai văd ceva totuși până se lasă seara. Cum părăsește omul locul, omul se duce totul de păragină. Cum să nu îți placă, frate, plaiurile românești? Nici cum să mai vină să plec de pe aici. E bine că vin seara și trebuie să mă duc mâine la muncă. Soarele începe să apună și uite ce culori ne oferă începutul de apus. O altă chestie tristă,
Am văzut foarte multe case părăsite în paragină și chiar și hambare care nu mai sunt folosite. Ceea ce înseamnă că viața de la sat se stinge din ce în ce mai tare. Și e trist să vezi asta, fiindcă de aici am plecat cu toții. Sincer, m-aș întoarce aici. Aș da orașul oricând pe așa ceva. Ce fain. Nu trebuie neapărat acasă. Să-ți iei o rulotă și un petic de pământ. Și vara poți să vii să stai liniștit și cât dorești. Uite ce superb! Băi, da. E mai mult de mers decât am anticipat. Dar cel puțin imaginile astea îmi mai alină oboseala. Foarte, foarte plăcut. Uite încă o căbănuță care privește incredibilă. Cu bucegi în stânga, în față cu craiul și chiar cu păpușa și făgăraș încolo. Ia. Uite alții tocmai unde s-au cocoțat. Ce frumos este aici. Mă prind seara. Da, mă prind seara. Am vrut să mă duc aproape. Ce noroc pe mine să mă ia domnul tractor. Să știi foarte mulți oameni prin zonă pe aici. Dau seama. Și merge chiar aproape de mănăstire. De biserică, pardon. Ce faci? Iar am intrat în belele. Nu știu ce bulan am avut ca să mă ia domnul ăsta cu tractorul. Chiar nu știu ce bulan am avut. N-aș fi ajuns, cred că nici la ora 8 la mașină. Era foarte mult de mers. Mulțumesc! La revedere! Am scutit din drum. Mai am circa 1 kilometru până la mașină. Până! Bine te-am regăsit, scumpul. Băi, așa se întâmplă, frate, când te mâncă în cur și ești încăpățânat că vrei tu să faci mai mult. Cam așa se întâmplă. Dai de belele, ce să mai dai de belele. Dacă nu era nenea ăsta cu tractorul să mă ia, și acum bâșbeiam pe acolo, așa, cu lanterna.
Da, mă bucur că totul s-a terminat cu bine și abia aștept să ajung acasă la copii. Cu siguranță pentru mine a fost o lecție pe care nu o să o mai repet. Într-adevăr, a fost mult prea lung traseul și nu l-am apreciat cum trebuie, adică distanța n-am apreciat-o cum trebuie și timpul, că ziua s-a scurtat. Dar asta e o lecție bine meritată și cu siguranță nu o să o mai repet. Așa că uite-te în ochii mei, Dani, cel din viitor, și te rog, nu mai fă asta. Noi ne revedem într-o nouă aventură, sper că cu mai puține peripeții data viitoare. Pa!